Salut, berbeci! Voi face o etalare pentru săptămâna 17-23. Deci, această perioadă de timp o luăm în calcul. Fiind și o săptămână cu lună plină, dar și foarte multe tensiuni, frustrări. Nu uitați că veți primi și horoscopul, cei care sunteți abonați. Și vom vedea, deci, cu etalarea va fi de tarot, da? Pe domeniile de viață, adică ce vă interesează pe toți, resurse, bani, dar și sănătate și locul de muncă, tot. Deci, voi începe, da? Câte o singură carte, fiindcă nu pot să folosesc mai mult de o singură carte, pentru faptul că trebuie să stau decât 15 minute, atât. Bun. Să începem. Voi lua în primul rând ceea ce depinde de voi. Uitați, depinde de personalitatea voastră, de temperamentul vostru, fericirea voastră. Și s-ar părea că în perioada aceasta vă simțiți dornic să faceți ceva. Poate unii dintre voi vă doriți să călătoriți sau să aveți lucruri noi, să faceți ceva nou la locul de muncă sau în ceea ce faceți voi, ce activitate faceți, ce vă interesează, dar totuși s-ar putea să munciți foarte mult și beneficiile să fie foarte puține ale voastre. De asemenea, casa fericirii voastră este în așteptare. Așteptați, deci, fericirea, așteptați binele să vină spre voi. Poate că unii aveți un hobby, uri, creativități, copii și așteptați să primiți o mulțumire, așteptați fericirea, vreți să fiți fericiți. Deci, sunteți într-o așteptare, nu este un aspect că sunteți fericiți, voi o așteptați în această săptămână să primiți această fericire sau iubirea. Unii dintre voi poate vreți să fiți iubiți, să vă întâlniți cu iubitul vostru și aveți, sau cu iubita voastră. Și aveți aici acest 4 de cupe care arată dorința voastră, deschiderea voastră spre fericire. În schimb, în ceea ce privește cunoașterea aprofundată, studiile sau chiar călătoriile lungi, v-au adus un gust amar. Nu aveți acea mulțumire, pare să fie mai repede o dezamăgire, deci o nemulțumire o aveți în acest domeniu. Le voi împinge puțin aici. În ceea ce privește banii, locul de muncă, în această săptămână, la locul vostru de muncă vreți să fiți un fel de berbec, deci berbecul e împărat. Să fiți cei care dictează, cei care decid și cei care impun. Dar fiind vorba de berbeci, aici împăratul chiar reprezintă berbecul, da? Deci le pun pe toate în ordine astfel încât să le puteți și vedea. Deci reprezintă în primul rând berbecul. Dreptate, adevăr, dar și hotărâre, decizie, autoritate. Deci, în ceea ce privește resursele voastre, bunurile materiale, vreți să fiți voi cel care decideți sau voi, deci berbeci, dacă sunteți femeie, s-ar putea să sau aveți ascendentul luna în berbec, zodia berbec,
S-ar putea să depindeți de o persoană autoritară, de un părinte, de un soț, de cineva care este foarte hotărât să impună anumite lucruri. Aici vorbim de locul de muncă. Locul vostru de muncă s-ar putea că e o distracție. Vă întâlniți cu cineva, sărbătoriți ceva. În această săptămână aveți o distracție, o petrecere, o sărbătoare. Sau, în ceea ce privește sănătatea voastră, sărbătoriți, nu o vindecare, o, să spunem, o recăpătare a vitalității, a energiei. Este o sărbătoare aici. În ceea ce privește cariera voastră, totul depinde de o regină de cupe, de monede, scuzați-mă. Regina de monede este totuși o femeie în vârstă, o femeie care vă susține din punct de vedere financiar, ea vă ajută. Este o persoană pe care vă puteți baza legat de cariera voastră, această regină de monede, acest capricorn, fiindcă ea are ascendentul, zodia sau luna în capricorn. Deci este o femeie în vârstă. Poate să fie o femeie care este din familie și vă susține, aveți nevoie de un ajutor financiar legat de cariera voastră. Poate să urmați niște cursuri și aveți nevoie de un sprijin financiar. O casă, deci un domeniu mai sensibil, am zice, comunicarea. Cum comunicați voi cu apropiații, cu rudele, cu veri, verișori, frați, surori, dar și vecini intră aici, călătorii scurte, s-ar părea că aveți un sacrificiu, este spânzuratul aici. Acest sacrificiu arată o stagnare, de fapt, nu că vă sacrifică cineva pe voi, dar este o stagnare în această comunicare a voastră, un moment în care poate comunicați mai dificil, comunicarea e mai dificilă, nu merge ceva, nu puteți comunica, nu puteți spune tot ce aveți de spus. Cam asta ar fi aspectul cu sacrificatul. Dar totuși, puteți oricând să vă eliberați de această stagnare, trebuie să vă schimbați decât concepțiile. În ceea ce privește contractele, aici a spus trădat, un trei, vedeți, de spade. Arată o trădare, cineva v-a trădat într-un contract, într-o asociere, într-un proces. Veți afla probabil acest lucru săptămâna viitoare că ați fost trădați în această situație a voastră cu acest contract sau proces, asociere, poate și în sentimente, în căsătorie. Este o trădare, dar relațiile voastre cu prietenii, cu protectorii, cu asociațiile, să zicem că sunt supuse unei perioade în care vă gândiți, vă analizați ce ați greșit, unde ați greșit în aceste relații, încât nu ați primit exact ceea ce v-ați dorit. S-ar putea să regretați anumite situații sau decizii pe care le-ați luat voi. S-ar putea să vă aducă această părere de rău, regrete. Deci relațiile, am putea spune, pe care le aveți în această săptămână sunt supuse unor tensiuni, unor frustrări. Este bine de ținut cont de arcanele majore. Știți că pe celelalte minore au și ele importanța lor, dar e mai greu de ținut minte. Aici avem în familie, sperați să se întâmple ceva. Sperați
Fericirea. Sperați rezolvarea unor situații conflictuale? Sperați ca deciziile voastre să protejeze familia? Deci, speranța voastră este spre a proteja familia. Este o arcană majoră, deci țineți cont de familie. În familie, pentru voi, va fi ceva. Va trebui să luați niște decizii, să faceți ceva care depinde de voi, să aduceți speranța în familie. În schimb, transformările și schimbările voastre sunt radicale. Aveți un as de spade. Asul de spade este acea spadă care dorește să impună rațiunea. Deci voi veți vrea, după o perioadă de stagnare, să impuneți în folosirea banilor voștri, în folosirea banilor celorlalți, în datorii, rezolvarea unor probleme legate de datorii, să impuneți, în final, rațiunea, să fie, cum să spun, această spadă. Ea întotdeauna poate să vină și să vă ajute. Spada, putem să o considerăm la fel cum este și balanța cu spada, o arcană majoră, acest as de spade, spada să vină să facă dreptate pentru voi. Aceasta ar fi transformarea și schimbarea voastră a berbecilor. Sacrificiile voastre, izolarea voastră este legată de acte falsificate, de înscrisuri falsificate, nu neapărat făcute de voi. Această arcană, chiar dacă e o arcană minoră, ea reprezintă luna în vărsător, deci putem vorbi de o situație care v-a dus sacrificiu, stagnare, probleme de sănătate, secrete, fiindcă sunt niște secrete legate de niște acte. Cineva v-a falsificat sau declarații date împotriva voastră și sunt niște lucruri falsificate, sunt niște declarații mincinoase. Deci aici, acest șapte de spade, poate din cauza asta vă doriți și dreptatea. Și din cauza asta aveți această stagnare în tot ceea ce faceți. Cineva parcă vă pune o piedică, cineva parcă vă folosește munca voastră. Nu vă bucurați voi de rodul muncii voastre total, cu acel paj de bâte, care reprezintă chiar berbecul, să știți, pajul de bâte, și el de obicei poate să reprezinte o persoană așa mai tânără. Cam asta ar fi situația. Repet acum arcanele majore pe care să le țineți cont și unde s-ar putea să vă afecteze legat de resurse, de bunurile materiale. S-ar putea să aveți nevoie de sprijinul unui împărat, al unui berbec, al unei persoane care este autoritară și poate să vă ajute. În ceea ce privește comunicarea voastră cu apropiații, cu rudele, verberișoare, e o stagnare, dar poate să fie și un sacrificiu pe care vi-l asumați. În familie, vă doriți să aveți această speranță, să aduceți speranța, să aduceți binele, să aduceți o protecție familiei voastre. Deci, cam aceasta ar fi etalarea. Țineți minte aceste case unde eu am atenționat că vor fi niște aspecte. Deci eu vă doresc o săptămână frumoasă.